aflăm ce ni se potrivește în carieră? S-a dovedit că școala nu acoperă toate competențele și deprinderile de care are nevoie un tânăr care vrea să-și înceapă o carieră și de multe ori tinerii nici nu știu ce ar trebui să aleagă, mai ales în contextul în care acum există o multitudine de oferte și oportunități. În sprijinul lor vine Gabriela Bugarin, psihoterapeut și specialist de peste 15 ani în domeniul resurselor umane. În seminarul gratuit pe care Gabriela îl ține, inclusiv părinții au informații prețioase de aflat. Acest webinar este, de fapt, la a 5-a ediție, cred că online, și a fost făcut în mai multe licee înainte de pandemie și am simțit marea nevoie pe care o aveau tinerii de a ști mai mult despre ce carieră să-și aleagă. Pentru că ne confruntăm și m-am confruntat ca specialist, ca părinte, cu acea situație în care tinerii merg la facultate, aleg o facultate mai mult sau puțin în cunoștință de cauză și poate după 2 ani de la terminarea facultății, după ce se angajează, spun: wow, dacă știam despre ce vorba, nu aș fi ales facultatea asta sau nu aș fi ales cariera asta. Și atunci sunt atât de multe lucruri care sunt în schimbare, de fapt, în lumea asta în care noi trăim. Mi-am dat seama, lucrând în domeniul de resurse umane în ultimii 15 ani, pentru că acum de curând am schimbat compania noastră, IH Total Consult, am ieșit din ea și am intrat în Grow Center, dar în toți acești ani am simțit dinamica schimbării, care a fost din ce în ce mai accentuată și aș spune că e important ca tinerii să își dea seama cât de mult diferă generația lor de generația părinților lor atunci când își aleg cariera. Și e o realitate cu care m-am confruntat continuu. Cei care îi sfătuiesc pe tineri astăzi ce carieră să-și aleagă, părinții au un rol esențial în alegerea, ca să spun așa, carierei copilului lor. Cumva ei sfătuiesc și pe noi, la rândul nostru, ne-au sfătuit părinții noștri și noi ne uităm la colegii noștri, la prietenii noștri și ascultăm și ce spun părinții noștri. Și atunci apare acea întrebare în lumea care se schimbă atât de repede. Pot oare părinții noștri care fac parte din generația X să fie cu adevărat cei care decid uneori în cariera copiilor, care sunt generația Z și sunt cu totul diferiți? Și pot? Și de fapt își aleg pentru o carieră peste 10-20 de ani. Am să-ți spun ce mi-a spus un tânăr în momentul în care am terminat webinarul, unul dintre webinariile noastre. S-a dus la părinți și le-a spus, părinții au întrebat: na, acum știi ce să faci în carieră? Și a zis: da, eu cred că știu, dar nu știu dacă voi sunteți pregătiți pentru asta. Deci a fost un răspuns în care am zis: wow, ce fain! Și l-am întrebat: și totuși ce te-ai hotărât să faci? Și mi-a zis: vreau să mă fac inginer de sunet, vreau să intru în industria asta, mi se pare fascinant să lucrez pe sunet. Părinții, evident, fiind niște persoane cu carieră de succes, evident, în zona în care locuiești se dezvoltă anumite cariere. În zona noastră, Timișoara, e foarte mult pe partea de industrie, automotive, electronică. Da? Și părinții au o carieră în zona aia și își doreau cumva copilul lor să se ducă înspre IT, înspre partea de inginerie, pentru că sunt oportunități, nu putem să le punem deoparte. Și nu înseamnă că această carieră nu este una valoroasă. Însă ceea ce spun eu tinerilor este că atunci când îți alegi cariera, e foarte important să încerci să știi mai multe despre tine, să te cunoști pe tine. Tocmai de aceea am considerat necesar în Grow Center, de exemplu, să oferim consiliere tinerilor ca să-și dea seama după niște discuții ce le place. Surpriza este că spun: da, eu nu știu ce îmi place, pentru că ei vin dintr-o școală în care, hai să ne uităm un pic, ce abilități se dezvoltă? Abilitatea, tu ești foarte bun, ești performant, ești apreciat atunci când, într-adevăr, știi să rezolvi probleme, ai capacitatea de a sintetiza, de a prezenta niște informații, dar asta se întâmplă în școala noastră. Și ce e fain în seminarul ăsta, vin și pun niște întrebări, că până la urmă nu putem să dăm, nu vreau să fiu persoana care dă soluții universal valabile, însă pot să pun niște întrebări. Și țin minte că în urmă cu câțiva ani
Mircea Micle a avut o intervenție, se pare că la ceva seminar, în care spunea și lucruri pe care noi le-am confirmat ulterior și văzând în practică ce se întâmplă și toate astea, că de fapt școala, familia trebuie să creeze anumite abilități care să poată să-i facă pe tinerii care astăzi își aleg cariera să se adapteze lumii în schimbare în care noi trăim. Da? Vorbim despre digitalizare. Nu putem să o excludem. Vedem cu ce viteză a intrat digitalizarea în toate domeniile vieții noastre. Și atunci vin marile companii, PricewaterhouseCoopers, vin McKinsey și ei fac studii în domeniul profesional și spun în 10-15 ani, undeva 35-40% din profesiile pe care noi le știm astăzi nu vor mai fi. Vor dispărea. Și ce înseamnă asta? Înseamnă că eu nu voi mai avea de lucru? Nu, se vor transforma. Și probabil că toate profesiile care pot fi algoritmizate, care pot să aibă, ca să zic așa, niște pași bine definiți și ele vor avea în spate o inteligență artificială care va face acei pași și noi va trebui să facem altceva. Și întrebarea era, ok, ce abilități îmi dezvolt? Și cred că aici este rolul școlii și al părinților și al tinerilor, deci la o anumită vârstă, să conștientizeze care vor fi nevoile lor ca să se adapteze la această lume în schimbare. Pentru că dacă părinții noștri au fost cei care au știut, voi face o facultate, voi intra în profesie și probabil că voi ieși la pensie făcând aceeași profesie, părinții noștri, spre osebire de noi, au rămas de foarte multe ori la același loc de muncă. Nici nu au schimbat angajatorul. Ce vedem acum? Vedem că tinerii din ziua de astăzi își doresc foarte multă flexibilitate. Ei vor fi carieri multitaskers. Ei vor avea partea de digitalizare, va avea cu totul alt rol în cariera lor. Și tot studiile ne arată, că nu o spun neapărat de la mine, alte abilități vor fi necesare. Ca să poți, pentru că eu le spun tinerilor, voi veți dezvolta niște abilități care vă vor permite să vă adaptați și să schimbați atunci când veți dori să faceți o schimbare. Pentru că probabil vom avea foarte mult freelancing în următorii 5-10 ani. Home office-ul probabil că după această perioadă pe care noi o parcurgem va da o cu totul altă perspectivă. Sharing office-urile va fi altfel. Ei, acest altfel a început de ceva vreme, nu este de acum, însă viteza cu care va veni digitalizarea și algoritmizarea meseriilor va face ca generația următoare să poată să aibă abilitățile care vor permite să se adapteze. Și ce spun, de fapt, studiile? Disciplina, surprinzător, poate pare surprinzătoare, va fi una din abilitățile pe care va trebui să le avem ca să reușim. Pentru că disciplina, perseverența s-a dovedit că la un anumit nivel de inteligență, diferența între cei care reușesc și nu reușesc este dată de capacitatea lor de a stabili obiective și de a persevera ca să-și atingă obiectivele. Și atunci, din școală învățăm lucrul ăsta, părinții, pentru că asta facem și în Grow Center, le spunem părinților, cum să fii părinte? Păi, trebuie să-l înveți pe copilul tău cu o disciplină. Asta nu înseamnă că trebuie să fii rigid. Un bun părinte este mai mare, mai puternic, înțelept și blând și îl învață pe copil să fie disciplinat, ce înseamnă disciplina în sensul bun al cuvântului, ca să am o anumită rigoare și perseverență. Cumva cred că perseverența e foarte importantă și ai nevoie de disciplină ca să ai perseverență. Un alt aspect important, dacă ne gândim că inteligența artificială va veni și va rezolva probleme, va avea atât de multe informații încât va da anumite soluții. Și atunci, care e calitatea cealaltă de care noi avem nevoie în viitor? Este să pot să pun problema. Să fiu, ca să zic așa, gândirea asta antreprenorială despre care se tot vorbește de, cred că, peste 20 de ani. De fapt, ce e această gândire antreprenorială? Este de a vedea oportunități
de a nu fi doar un simplu rezolvator de probleme. Pentru că inteligența artificială, dacă îi bați suficiente informații, va putea să facă foarte multe analize și să-ți dea rezolvare la probleme. Ideea e să văd oportunitatea și să pot să pun întrebarea corectă. În orice profesie care va fi. Și atunci am nevoie de asta. Și ce e foarte fain, tot studiile arată, de fapt, această gândire antreprenorială vine cumva la pachet cu trăim într-un moment digitalizat, dar hai să ne gândim, în urmă cu 20 de ani, generația mea se orienta având harta. Eu, la momentul ăsta, nu știu dacă mai pot să folosesc cu aceeași performanță harta. Da? Am Google Maps-ul, am Waze-ul, e atât de comod, e așa de fain, nu trebuie să-mi pun memoria la bătaie ca să știu pe unde am mers și pe unde să mă duc. Și atunci, asta e așa un exemplu simplu. Îți dai seama că avem tool-uri în viața noastră care ne fac să ne fie foarte ușor și anumite lucruri să le facem cumva, să fim dependenți de ele. Când încep să mă orientez, știi? Pentru că, deși am avut niște proiecte în care intenționam să ne ducem la clasa 8-a și să îi ajutăm să se cunoască un pic mai bine, aș spune că la clasa 8-a, da, ei se pot cunoaște, însă alegerea liceului la care merge, puțin ultimii ani a arătat lucrul ăsta, merg înspre clasele cele mai bune. Acolo copiii cei mai buni se duc înspre clasele cele mai bune. Nu de puține ori au fost, de exemplu, copiilor mei, da? Fiicelor mele, care au mers spre o carieră artistică, însă în clasa 8-a, pentru că aveau rezultate foarte bune, au ales să ducă la secția de mate-info. Și am zis, ok, de ce nu mergeți la științe sociale? Și au spus, pentru că acolo se duc ăia care nu învață. Ok, deci aici poate că este și rolul școlii de a-i atrage pe copii de clasa 8-a și spre alte secții. S-am văzut în ultimii ani că elevii foarte buni, care termină cu medii bune, care au niște rezultate deosebite, se duc marea majoritate spre partea de mate-info. Și atunci am zis, ok, când este momentul? Și atunci cel mai bun moment ar fi în perioada liceului. Perioada liceului în care acumulez cunoștințe, dar îmi dezvolt abilități. Disciplina presupune că este învățată mai de mult, însă partea aceasta de spirit antreprenorial, de partea de autonomie, creativitate, acum le dezvolt, pentru că mă implic și în activități extrașcolare. Ceea ce le spun tuturor este implicații. Vă faceți voluntariat ca să vă dați seama ce vă place. Și ce mai poți să faci ca să-ți dai seama este să mergi la un consilier în carieră. Există discuțiile ghidate, există niște teste care se pot da și te uiți și cu mulți tineri cu care am făcut lucrul ăsta spuneau, wow, dar chiar, uite, asta mi-ar plăcea. Niciun chestionar, nicio discuție nu o să-ți spună, aia e cariera. Dar îți dă o sferă de interese pe care tu le ai și te uiți care ar fi cariera care ar corespunde intereselor tale. Aș reține voluntariat, activități extra în care învăț lucruri și îmi dau seama, testez dacă îmi place sau nu, și partea de consiliere. Liceul o consider o perioadă foarte importantă din viața dezvoltării noastre. Creierul nu flexibilitate, ca și în primii 2-3 ani de viață. E vârsta la care pot acumula, pot să mă dezvolt și am nevoie de experiențe ca să-mi dau seama ce îmi place, ce mi se potrivește. De ce ne-am dus până la 24 de ani? Pentru că tot experiența mi-a arătat că atât de mulți tineri termină facultatea și spun, eu nu știu exact ce vreau să fac. Și atunci e important și pentru ei să aibă aceste informații. Cred că ar fi binevenit și părinții și dascălii ca să înțeleagă puțin perspectiva tinerilor mai bine și să își dea seama de rolul lor în a fi lângă copiii lor și lângă adolescenții lor și lângă tinerii adulți, ca să zic așa, care termină facultatea, de a-i susține și de a-i îndruma. Pentru că nu de puține ori au terminat facultatea și au venit și au spus, am terminat management și îmi caut un job de manager. Și am zis, ok, foarte fain, dar hai să vedem ce competențe ai.
Da? Și atunci este despre a ne uita la lumea din jurul nostru. Webinarul o să-și arate care sunt criteriile pe care în funcție de care alegem. Pentru că sunt tineri care spun, eu vreau să rămân în Timișoara. Foarte fain, hai să vedem care sunt oportunitățile din Timișoara. Există în orice sferă oportunități în Timișoara, însă, ca să spun așa, partea de creativă, de marketing, din industria artistică, ai mai multe oportunități în alte zone. Da? Sau dacă vrei să te faci cercetător în domeniul fizicii sau te uiți un pic în Europa și vezi unde te poți duce. Da? Trebuie să fii un pic realist și să-ți dai seama. De asemenea, e important să știi cât de repede am nevoie să mă întrețin singur. Și asta este un aspect important. Și trebuie să răspunzi la mai multe întrebări. Alegerea asta nu este o alegere atât de simplă, ca să zic așa, însă nu este nici foarte complicată, pentru că aș spune tinerilor, presiunea aceea, acum aleg pentru toată viața mea și nu pot să schimb, nu mai e de actualitate. Putem să ne schimbăm la orice vârstă. Cunosc oameni care la 40 de ani și-au dat seama că își doresc să încerce și altceva, oameni de succes, și cu care m-am întâlnit în care și am zis, ok, dar ce vei face? Ai un anumit standard de viață. Când te duci în altă zonă, tu nu mai ai aceleași competențe, ai nevoie poate de un pic alte cunoștințe. Competențele le poți folosi, le poți replica, dacă sunt cele universal valabile despre care povesteam, de creativitate, de autonomie, de gândire în afara, gândirea aceasta critică, ca să zic așa, disciplină. Însă ai nevoie de niște cunoștințe și atunci trebuie să fii dispus să le înveți toate lucrurile alea și vei pleca de la un alt nivel. Și știu cazuri care au făcut lucrul ăsta și au făcut cu succes, au crescut foarte repede. În 2-3 ani au ajuns să aibă o carieră de succes în zona cealaltă. Și la mine, de exemplu, la viața mea, am făcut niște schimbări în carieră. Am început ca psiholog, după care m-am dus în domeniul resurselor umane. Sigur, e interconectat. Și acum, de 4 ani, am spus, vreau să mă întorc la zona aceasta de terapie, de a susține partea individuală, nu organizațională, de familii, de cupluri, de tineri. E o schimbare. Asta răspund tuturor. Nu există o rețetă care să-ți garanteze reușita în carieră. Însă, orice carieră ți-o alegi, poate să fie una de succes. Nu există doar cariera de ITist, de medic, de avocat. Poți să-ți alegi orice. Atunci când o faci cu pasiune, cu perseverență, când îți stabilești obiective și ești dispus să lupți pentru a reuși, eu cred că se poate reuși. Chiar cred în asta. Și am și exemple personale pe care le știu și au reușit. Deci nu o spun doar pentru că așa scrie în cărți, vin și cu partea de experiență. Deci chiar eu spun asta. Și îmi amintesc de ce mi-a spus fiica mea cea mare, după ce a intrat la Matei Info și a venit și ne-a spus eu vreau o carieră artistică. Nu aveam niciun contact noi ca familie cu partea artistică. Mergeam la teatru, mergeam la... Deci nu că nu mergeam, dar nu făcuse nimeni, nu eram în contact cu această profesie. Și am zis, wow, dar de cum? Ce? Au fost niște discuții destul de lungi, greu pentru noi ca antreprenori și persoane mai pragmatice, ca să zic așa, să înțelegem alegerea ei. Și mi-am că mi-a spus, cu înțelepciune, la momentul ăla în clasa 9, mama, știi, cariera este ca și căsătoria. Atunci când faci ceva ce nu-ți place, poți să fii nefericit. Și poți să fii nefericit pe termen lung în viață. Și ok, te susținem, dacă tu asta îți dorești, te susținem. Și s-a dovedit că alegerea aia a fost potrivită pentru ea. Ca părinte, poți să stai de vorbă cu el și să-ți dai seama dacă e interesat cu adevărat, dacă îi place, dacă domeniul ăla nu este doar așa aud despre, ci să-l susții în a explora acel domeniu ca să-și dea seama dacă îi place. Dar da, este despre a sta lângă tineri, de a discuta cu ei și de a-i susține, da. De a-i lăsa să aleagă. Ce faci de face ca și proiect este dedicat tinerilor între 14 și 24 de ani. Ei pot, din acest program, să ia parte la foarte multe webinarii în care vin specialiști
care cred că pot să fie niște modele, niște persoane care se ajute în a schimba anumite perspective, în a construi anumite valori. Asta a fost și ideea de ce faci, te face. Iar eu voi rămâne lângă ce faci, te face. Am avut două, ca să spun așa, avem două webinarii pe care le facem, acesta despre carieră și celălalt despre a te cunoaște pe tine însuși și a înțelege care sunt sabotorii tăi în a avea încredere în tine și de a lua hotărâri și asuma decizii în viață. Și așteptăm cu mare drag să ne urmărească pe Facebook și să fie alături de noi la evenimentele noastre, care, cu siguranță, din feedback-ul pe care l-am avut de la tinerii care au participat, a fost foarte bune. Și pot să spun că și părinții care au ales să participe sau profesori au spus: wow, cred că e de mare ajutor să putem să le spunem tinerilor asta. Și, ca să zic așa, aș încheia citindu-vă, ca să zic așa, un anunț pe care acum 3 ani de zile KPMG cu care a venit la un târg de joburi în care a adus un bancomat în care erau opțiuni de joburi pentru tineri. Și știți ce scria în acel anunț? Că nu ne uităm la un tipar, la un candidat ideal, ci la candidați cu pasiuni, cunoștințe și așteptări. De cele mai multe ori, motivația compensează lipsa unor cunoștințe acumulate în timpul facultății, de aceea atitudinea și curajul de a urma propriul traseu de dezvoltare vor prevala în fața unor cunoștințe specifice. Ei căutau talente, rebeli subtil și încurajează exprimarea personalității în rândul angajaților și a potențialilor angajați. Mi-a plăcut foarte mult când am văzut acest anunț de recrutare, care cred că va fi anunțul viitorilor ani. Următorul webinar cu Gabriela Bugarin este programat în data de 11 noiembrie. Mai multe detalii puteți accesa pe pagina de Facebook Ce faci, te face.